Bun venit la Starea Libertății. Hristos a înviat. Mă gândeam, suntem în a doua zi de Paște. Vă amintiți a doua zi de Revelion? Aveam la rezoluții, nu? Voiam să ne lăsăm de fumat, să fim mai sportivi, să citim mai mult, să slăbim, să... Da, se spune că dacă vrei să-L faci pe Dumnezeu să râdă, îți faci niște planuri. Cam așa a fost cu noi. Iată-ne în a doua zi de Paște, cu toții având o singură rezoluție: să fim sănătoși, să nu ne îmbolnăvim, să trecem mai repede peste nebunia asta. Deși cu fiecare zi care trece, cu fiecare nou studiu al cercetătorilor, se pare că repede e aproape ieșit din discuție. Primul Paște la izolare și să sperăm că și ultimul. Au mai fost cruțați miei anul ăsta. Un lucru bun, să vedem dacă vor fi cruțați și oamenii. Și, domnul Vela, ați sărbătorit bine? Sunteți adânc pătruns de spiritul pascal? Foarte bine, acum porniți televizorul, stați pe net ca ăia care joacă la pariuri. Păi trebuie să vedeți ce se întâmplă, nu? Ce ați făcut? Mie să nu fim astăzi ca după un chef de la când a doua zi te întrebi: Băi, oare am venit direct acasă azi noapte? Simți că ai făcut ceva nașpa, da, e în tine, dar ți-e groază să afli adevărul. Stăm și așteptăm acum, ca la examen, să vedem notele, să vedem dacă s-a prins blestemul lui Iohannis, cum spunea Teodosie al Tomisului și al umorului, cel mai probabil. Da, a zis că a sunat a blestem treaba aia cu după sărbători vom avea înmormântări. A, o fi zis-o în sensul că e blestem pentru ei? Că n-au chef de muncă imediat după Paște sau a? Să se mai relaxeze, na, că e efortul cântatului și jocul de scenă, știți cum e, chiar și fără spectatori, tot te mai miști, mă, mai faci o figură, o piruietă, o... Mă rog, nici nu știu dacă mai are sens să vorbim despre măsuri de izolare, siguranță și altele. Ați văzut ce era în piețe zilele trecute? Chiar așa, mă, să se fi mâncat toată haleala aia luată înainte? Sau aia a rămas pusă deoparte, a? Nu te atingi, bă, de mâncarea pentru pandemie. Cumpere alta pentru sărbători, nu? Și mă mai întrebam ceva. Chiar atât de curajoși sunt unii? Mie, sincer vă zic, mi-e o frică. Serios, a, da, aș risca pentru un scop anume, nobil, nu știu, să salvez pe cineva aflat în pericol. Dar pentru niște zarzavaturi, mă, să mă împing cu alți oameni la intrarea în piață, bă, nu. Adică, nu. Dar cum tot zic, e atât de greu să te pui în locul celuilalt, dar mi-te să-l mai și înțelegi. E, asta s-ar putea să fie una dintre rezoluții, una presantă azi. De ce? Pentru că mai mult ca niciodată depindem unii de alții. Înainte ziceai, dă-l naiba de prost pe ăla, plecai mai încolo. Astăzi însă, iată, trebuie să facem chestia asta împreună. Să-l protejezi pe celălalt, iar celălalt să te protejeze pe tine. Paște liniștit, să fiți sănătoși, să fim sănătoși.